Scorpion, bine ai venit și mă bucur să te am aici alături de mine. În această etalare vom încerca să descoperim către ce anume se îndreaptă această conexiune pe care tu o ai cu această persoană la care tu te gândești și chiar recomand să o aduci pe ecranul minții tale această persoană, modul în care ați interacționat ultima dată, felul în care ați vorbit, ce v-ați spus, ce v-ați transmis unul celuilalt pentru a vă conecta cât mai bine. Și bineînțeles voi vrea să extrag din acest oracol, am două oracole pe care le voi folosi pentru a explora sentimentele acestei persoane. Ce simte cu adevărat această persoană pentru tine? Ce simte cu adevărat această persoană pentru Scorpion? Rejoice. Foarte frumos. Îmbrățișează această conexiune de dragoste și bucurați-vă. Și văd cele două inimi ale voastre care vă întrețin vibe-ul și vă fac să simțiți că această conexiune a fost una scrisă, a fost menit ca voi să vă întâlniți și o legătură telepatică iarăși. Voi aveți o legătură telepatică și anumite conexiuni sufletești sunt astfel sincronizate pentru a crea mai multă telepatie aici. Anumite momente sincrone, anumite sincronicități pe care voi le trăiți, anumite mesaje pe care le intuiești despre această persoană, deși poate ea nu ți le-a spus, nu ți le-a transmis, nu are cum. Ce simte această persoană pentru tine? Ce simte cu adevărat această persoană pentru tine? O conexiune puternică, aș spune eu, și văd insecurities, self-esteem. Poate că este o persoană care mai are de lucru la stima de sine. Își dorește să... Uite, pentru unii dintre voi e un mesaj specific aici. Își dorește să își găsească curajul pentru a te cere în căsnicie, în căsătorie, ok? Pentru că văd acest proposal, commitment, angajament, propunere, ofertă, cerere în căsnicie și are anumite nesiguranțe. Cred că intimidezi ușor această persoană în planul acesta 3D. Însă în planul energetic, în planul 5D, voi sunteți conectați și există și aceste elemente care vorbesc despre telepatie între tine și această persoană. Și cred că la tine nu e ceva străin. Adică pentru Scorpion să transmiți așa ceva, nu cred că e ceva străin. Cred că scorpionii au avut parte de-a lungul vieții de multe astfel de momente în care au simțit că ceva nenatural, aș putea să spun, ceva e dincolo. Hai să vedem către ce anume se îndreaptă această conexiune pe care tu o împărtășești cu această persoană. Bineînțeles, nu știu dacă va rezona cu fiecare din cei care urmăriți acest mesaj, mai ales pentru persoanele care urmăresc. Pentru un Scorpion posibil să nu rezoneze în totalitate. Însă ia părticele din acest mesaj pentru a te ajuta să mergi mai departe cu mai multă claritate. Ce mesaj avem aici? Care este secretul Marii Preotese? Și către ce anume se îndreaptă această conexiune?
Sunt gata cărțile? Mi se transmite că nu. Nouă de spade. Anumite griji, anumite traume pe care tu le retrăiești, poate în această perioadă, le retrăiești, e mult spus. Ai anumite flash-uri cu anumite lucruri care s-au întâmplat în copilăria ta și care poate ți-au provocat aceste traume. Și ai aceste flash-uri pentru că în aceste momente poate că e momentul oportun pentru tine pentru a le aduce la suprafață, a le procesa, pentru că atunci când tu le-ai trăit și le-ai trăit precum niște experiențe traumatizante, erai un copil care nu era capabil, nu avea mintea necesară pentru a procesa acele evenimente la timpul respectiv. Da, un mesaj interesant avem aici, justiția, care poate reprezenta o balanță, 6 de monede și 7 de bâte. Și 7 de monede, 7 poate fi important pentru tine aici. 7 este o cifră a cunoașterii, este o cifră a iluminării. Este o cifră care vine cu sine și cu mult mister, așa. Și această carte, Justiția, poate să vorbească despre contracte, bineînțeles, poate să vorbească despre decizii, dar te văd pe tine foarte... Știi ce îmi vine, sincer, pentru că urma să spun altceva și mesajul care tot îmi vine aici cu această carte, Justiția, e reprezentativ pentru faptul că e un card care denotă karma, care vorbește despre echilibrarea karmei, care vorbește despre justiție și a ți se face dreptate în această situație. Hai să vedem. 2 de cupe și 2 de bâte în ceea ce privește tema aflată în discuție, despre ceea ce este vorba aici, în această conexiune a voastră. Cred că este vorba despre o decizie. Influența principală din prezent este reprezentată de împărăteasa. Forța care crește în influență, lumea. Forța care scade în influență, 4 de bâte. Temeri, presimțiri, forțe încă necunoscute care acționează inconștient, din inconștient, avem 8 de spade. Fapte, lucruri văzute, forțe cunoscute care acționează pe față, 8 de bâte, tu comunici cu această persoană. Există multă comunicare, poate chiar călătorii pentru a vă vedea, pentru a fi împreună cu acest 8 de bâte. Ceea ce avem ce se poate întâmpla în viitorul apropiat. Avem 9 de cupe și am să pun aici această carte cu fața în jos. Dacă această carte va fi o arcană minoră, nu va avea nicio semnificație în această etalare, însă dacă va fi o arcană majoră, această carte va fi interpretată ca fiind secretul cărților de tarot pentru această citire. Răspunsul ascuns al cărților, iarăși. Sau secretul Marii Preotese, pentru că așa este denumită etalarea. În tema aflată în discuție avem acest 2 de cupe, 2 de bâte. Eu cred că este vorba despre o decizie. Voi vă aflați la o răscruce de drumuri și
Cumva aici e vorba despre o decizie. Se așteaptă o anumită decizie din partea cuiva. Poți să fii tu, persoana care trebuie să ia această decizie, sau cealaltă persoană. 2 vorbește despre parteneriate, iarăși. 2-ul este un număr al parteneriatelor. Asul de spade. Asta este adevărul. Există această ofertă de dragoste pentru tine și poate că Scorpionul e necesar să ia o anumită decizie în privința acestei oferte. Împărăteasa o avem aici în influența principală din prezent și împărăteasa, bineînțeles, vine cu energie de creștere, de frumusețe, de creativitate, abundență. Poate reprezenta o soție, poate reprezenta un taur sau o balanță, poate reprezenta energia feminină divină. De ce împărăteasa în forța sau influența principală din prezent? De ce această carte împărăteasa? 9 de monede și 8 de monede. Pentru foarte mulți dintre voi, cred că este vorba despre tine, despre etica ta de muncă, despre felul în care tu muncești, despre abundența în care tu trăiești. Cu acest 8 de monede, 9 de monede, este vorba despre... În prezent, foarte mult Scorpionul și această persoană, pentru că poate fi vorba și despre această persoană, e conexiunea voastră până la urmă. Vă scăldați în această energie foarte plină de abundență. Succesul poate fi important aici și e ca și cum îl aveți, îl dețineți deja. Lumea poate să vorbească despre mesaje online și este în forța care crește în influență. Poate să vorbească despre încheierea unui anume capitol, iarăși. Lumea poate să reprezinte un taur, un scorpion, un leu, un vărsător. Mi s-a părut că s-a întors o carte și nu știu sigur. Poate doar mi s-a părut. De ce lumea aici? De ce lumea? Lumea mai poate să vorbească și despre distanță între tine și această persoană. Cumva lumea care vă desparte. 8 de bâte. Comunicare. E vorba de comunicare aici. Și care vine într-un mod surprinzător. Văd și cartea ta la baza pachetului. E vorba de comunicare. În forța care crește în influență, aici avem comunicare între tine și această persoană și cred că este vorba despre comunicare online. Acum, 4 de bâte este în forța care scade în influență, care trece pe un plan secund. 4 de bâte este cartea căsniciei și văd 4 de cupe, a venit în clarificări, 7 de monede, regele de cupe și magicianul. Avem acest rege de cupe. Poate că, pentru că tocmai vorbiserăm despre această cerere în căsnicie, poate că Scorpionul nu este foarte deschis și cealaltă persoană se simte ușor respinsă. Poate că tu nu ești atât de deschisă în privința unei căsnicii. Transmit și eu mesajul care mi se transmite. Pentru că avem acest 4 de cupe
care poate fi interpretat ca fiind o respingere. Da. Nu mai este atât de important pentru tine actul în sine, cât felul în care îți petreci timpul cu acea persoană. E mai important felul în care tu îți petreci timpul cu acea persoană și nu ceea ce vă ține legați cumva. Optul de spade este în temeri, în presimțiri, în forțe care acționează din inconștient, forțe necunoscute care acționează din inconștient. De ce acest opt de spade? Optul de spade este o carte care anunță faptul că poate unul dintre voi este foarte mult în gândurile sale, se simte blocat, vrea să mai dea o șansă aici, simte că nu poate să iasă din acest labirint mental, nu poate să se desprindă de gândurile sale, nu poate, nu reușește, îi e greu, deși mai vrea să mai dea o șansă aici. Iarăși aici mi se vorbește și despre faptul că cineva este în gardă și foarte temător. Unul dintre voi. Și 8-8 poate fi iarăși important pentru tine. Am avut la început 7-7, cred. Mai văd acum 8-8. 8 de bâte este o carte care anunță comunicare și este în această poziție a faptelor, a lucrurilor văzute, a forțelor cunoscute care acționează pe față. Deci există comunicare între tine și această persoană. Absolut sigur, pentru că avem și aceste cărți aici în forța care crește în influență. Avem și optul de bâte aici. Poate să vorbească optul de bâte și despre mișcare. Este o carte care aduce mișcare și elimină acea energie stagnantă. E o carte cu energie direcționată, unidirecționată. După cum vedeți aici, în acest card, avem cele 8 bâte îndreptate toate în aceeași direcție. Intenționalitate, aș putea să spun. Intenții toate îndreptate înspre un anume scop, un anume obiectiv. De ce? 8 de bâte și avem 10 de cupe, asul de cupe. Păi aici e rai, dragilor, și puteți să aveți de a face cu o persoană dintr-un semn de aer. Pot să existe chiar opțiuni aici. Și văd și energia masculină. Am avut energia feminină, divină, avem și energia masculină. Zecele acesta de cupe, bineînțeles, nu știu dacă pot să exprim eu mai multe lucruri decât voi vedeți aici cu acest 8 de bâte, carte a comunicării, a mesajelor, carte care mai este denumită această carte și săgețile lui Cupidon îndreptate asupra ta. Multă bucurie, multă fericire și avem acest as de cupe, 10 de cupe, o progresie foarte frumoasă, ai șansa unui nou început cu iubirea aici și e în forțele văzute, în fapte, în lucrurile cunoscute din această conexiune. În ceea ce urmează să trăiți voi în această conexiune, în viitor, avem 9 de cupe. Ți se împlinește o dorință?
9 de cupe este o carte și a independenței acesteia emoționale. Atunci când ești foarte mulțumit cu ceea ce ești tu. De ce acest 9 de cupe? 3 de cupe. Și temperanța. Ți se împlinește o dorință, sărbătorești ceva anume. Poate chiar, bine, nu e cazul acum în post, dar poate în trecut chiar a existat această petrecere, această căsnicie, această cerere în căsnicie. Au existat și momente în care tu poate nu ai fost foarte deschis aici. Ok. Hai să vedem care este secretul Marii Preotese. Eremitul. Eremitul este o arcană majoră, bineînțeles, și eremitul poate fi interpretat aici, în această etalare. Vorbește despre... Este o carte a înțelepciunii, poate să reprezinte zodia fecioară și poate că unii dintre voi aveți de a face cu o fecioară. Am văzut și acest 9 de monede, iarăși specific. Nu am spus atunci pentru că nu mi s-a părut atât de important, însă 999 iarăși văd aici. 9 este cifra universală a anului pe care noi îl parcurgem acum. Eremitul vorbește și despre acea retragere pentru a găsi răspunsul potrivit, pentru a găsi soluții. Acest eremit se retrage în peștera sa, iluminat doar de lampa sa, cum este în tarotul tradițional. Însă lampa sa reprezintă chiar focul primordial. Avem în tarotul tradițional steaua în lampa eremitului. De ce acest eremit? Și denotă o doză de înțelepciune, de introspecție. Poate este momentul pentru tine? Da. Și 5 de monede la baza pachetului. Poate că este momentul pentru tine să te retragi pentru a medita, și când spun a medita, pentru a te gândi, a reflecta, ok? Asupra, nu știu, pentru foarte mulți dintre voi aveți de a face cu o cerere în căsnicie, cu o conexiune care se îndreaptă înspre ceva foarte serios și poate că pe unii dintre voi vă sperie acest lucru. Nu știți dacă este momentul. Și eremitul vă cere, e aici, în această poziție, pentru a vă cere să reflectați, să gândiți, să meditați, să analizați. Și iarăși acest 4 de bâte. Ok, da, sper că este înțeles mesajul și că rezonează cu cei care urmăresc acest mesaj. Vă mulțumesc mult pentru faptul că îmi dați voie să citesc din energia voastră și vă mai aștept aici. Dacă rezonați, nu uitați să vă abonați canalului, să mai treceți pe aici, să îmi lăsați o apreciere, un comentariu. Vă mulțumesc, vă iubesc, vă apreciez și vă îmbrățișez cu mare drag.